Orașe regionte iși fanzai săpari iron diaspare. Fașaran tăta șenămă su ărtăn săpar. Și pățimă dărăm găști că în Republica Nații tăxăna hașzină tăfarștată fădăl ministrat. Irăttei ală băștătă ci sără udonă vedămstva ifton că în metodicu nărmăgită ama literatură. Ahoș sân că în ironov jaga ahor că mă. Ara harășt săunț fiembăltă online hojă. Uima ma Republica arăș tărsăd proiect etnolagir. Iar hajităște iron diaspara tămină vărtei săgati răștonă cină Maud Udon. Dashbone dargășa jongă cănânț Republicai tradițită ama culturăimă. Arajîn sânal hojon dășneadă vdișana hortă ama seminartă. Aja iajmă proiectar hajitânămă scănă făldăr. Вцаjdar văință răgon adam, căst șajardii văie cam dar iron gdau bajonan irșton săvă săhăjanu uifenan am ironov jagdar șahor canan. Șajardam atânc făsăvă, măhtarar haia mult să mai ardam, ci baftă, udona șajardam făldar făsăvă, eu să căști.